Bine v-am găsit la un episod de Mitosis alături de Călin. Călin? Oh, zi salut. Da? Stai să-ți dau invite. Ți-am dat invite. Stai cu să filmez și eu. Stai puțin, da? Trebuie să mă uit în galerie. Așa. Bună ziua tuturor, să vă regăsiți la episodul, cât e? Nu știu. Nu știu, 8 sau 9, de Mitosis alături de Bebe. Al meu este al doilea episod. Salut! Nu este. Ei, ai intrat? Să dați un like, să vă abonați. Da, am intrat, dă-mi invite. Dar nu n-ai intrat. Ba da, sunt. Ți-am dat invite. Ți-am dat? Nu. Înseamnă că trebuie să ieși și să intri iar. Da. Da, și da. Ne-am gândit să începem un episod pentru că Călin va pleca. Da. Va pleca la munte, nu? Da, în gura humorului. Acolo am fost și eu. De ce mi iei locul? Ai intrat? Acum. Îmi dat invite. Păi stai că n-am intrat. Dă-mi invite. Ți-am dat. Ba nu. Ți-am dat eu invite. Da. Ai acceptat? Da. Bine. Unde ne întâlnim? Dreapta jos. Bine. Zidkey e pe primul loc și m-a mâncat Max. Max și altele m-a mâncat. 1-1. Călin sunt colț în dreapta jos. Ia cu și cafea. Oh. Ați văzut ce șmecher a fost? Eu sunt dreapta jos. Oh. Ce faci, mă? Tu. Mi-ai dat un punct? Da. Călin, ia uite. Pot să te mănânc. Acum vine și tatăl meu. Help. Help. Mănâncă. Ești bun, Călin. Ești un flying. Doar nu sunt. Cine e pe primul loc? S, H, D, nu știu, cine pe
nu știu cine e pe 2. Jumbo Game. Da, Jumbo Gamer. Vino în dreapta, jos. Taci, că filmez. Scuzați pe fundal, sunt la serviciul lui tatăl meu și mă vorbesc tot. Sper să mă auziți. Căline, vezi că se aude și pe mine la filmare. Cum? Se aude și la filmare la mine. Și m-am mâncat. M-am mâncat. Nu. What? Scuzați pentru reclamă, Da, dar... să-l fac doar de 5 minute, că trebuie să plec acum. Acum? Da. Eu îl mai lungesc. Bă, să De azi, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. La revedere. să vă abonați și la mine. Am închis deja. Călin, Da. să intri pe Roberto Cristian. Că o să mai postez. Te sun eu când ajung. Da, pa. Da, și a închis Călin, pentru că... Da, a închis pentru că trebuia să plece și... Da, n-avea... Trebuia să plece și o să mă sune. Stați calm, o să mai fac episoade, chiar dacă nu e el. Dar... A plecat. A plecat la munte. Acum nu putem să-i zicem, hopă, vino înapoi că vreau să filmez. Nu. O să filmeze și de acolo, dacă s-a venit, dacă nu, nu. Dar vrea să mă mănânce, dar nu vede că sunt mai mic decât el. Rotă skill. What the fuck? Ați văzut ce șmecherie? Mi-am mâncat partea mică, nu cea mare. Da, eu să-l fac episodul ăsta de 10 minute. Pentru că... Da, mă plictisesc singur. O să încep și o serie de Minecraft. Single player. De fapt nu. O să încep cu Călin. O serie. Și da. Luciu, pe cât e? Luciu. Oh, m-am unit. Sunt pe 8, pe 9. Ăsta poate să mă mănânce? Da. Să poate să mă mănânce și nu vreau asta. Nu, mânca, nu cred. Bun, și cam atât a fost cu episodul ăsta. O să începem o serie cu Minecraft. Dacă vă place seria asta, like. Dacă nu, dați un like, vă rog. Și o să încep și o serie de Pocket Edition. Minecraft Crafting. Puteți să vă las voi și vă las și numărul de scriere. De telefon să mă sunați. De fapt nu o să vi las, să vi las mai încolo. Da, și nu mai am baterie. La revedere!